astăzi Duhul Sfânt prin biserici pe pământ. Iată vine mirele în curând. Noaptea se va termina, zorile vor apărea, Iisus vine după aleasa sa. Noaptea se va termina, zorile vor apărea, Iisus vine după aleasa sa. Te întreabă, ești pregătit spre cer ca să fii răpit? Frate, hainele ți le-ai alăvit. Ești tu gata ca să zbori cu Iisus mai sus de nori, sau rămâi aici nepregătit? Ești tu gata ca să zbori cu Iisus mai sus de nori, sau rămâi aici nepregătit? Haideți, frați, să ne unim, cu toți să ne pregătim, gata pentru cer oricând să fim. Când trâmbița va suna, să fim cu toții gata, pe Iisus pentru a-L întâmpina. Când trâmbița va suna, să fim cu toții gata, pe Iisus pentru a-L întâmpina. Ca să fim cu cei aleși, ce de aici vor fi culeși, și apoi cu Iisus vom fi în veci. În haine de in schimbați, numai înalt îmbrăcați, la clipeală vom fi transformați. În haine de in schimbați, numai înalt îmbrăcați, la clipeală vom fi transformați. La nunta din veșnicii vom fi cu zecile de mii, acolo vor fi doar bucurii. Mirele Emanuel ne va servi la masă el, o, ce minunat va fi în cer. Mirele Emanuel ne va servi la masă el, o, ce minunat va fi în cer. Vom pluti pe aripi de vis, cu Iisus spre paradis, unde-s bucurii de nedescris. La ospățul cel de sus, cu mirele nostru Iisus, acel care ne-a iubit nespus. La ospățul cel de sus, cu mirele nostru Iisus, acel care ne-a iubit nespus. Tu ce stai nepăsător
Stăpân al Domnului popor, vino astăzi la al tău salvator. Astăzi cât mai este har, mântuirea-ți dă în dar, prin sângele ce-a curs pe calvar. Astăzi cât mai este har, mântuirea-ți dă în dar, prin sângele ce-a curs pe calvar. Vino, prietene iubit, te vrei să fii mântuit, Iisus și pentru tine a murit. Vino, nu mai amâna, curând ușa s-a încuia, și atunci degeaba vei striga. Vino, nu mai amâna, curând ușa s-a încuia, și atunci degeaba vei striga. Vino azi, iubitul meu, lasă tu drumul cel rău, întoarce-te acum la Dumnezeu. Iisus vrea și tu să fii cu cei sfinți în veșnicii, unde vor fi numai bucurii. Iisus vrea și tu să fii cu cei sfinți în veșnicii, unde vor fi numai bucurii. Strigă astăzi Duhul Sfânt prin biserici pe pământ, iată vine mirele în curând. Noaptea se va